Hei, salutare toată lumea, eu sunt Laurețiu mai astăzi începe Laurețiu și punct. Da, am promis că în episodul ăsta o să fac Minecraft, construind unui panou publicitar, da, o să fac Charlie Kringle și așezat. Să-l întrebăm prima întrebare, ca de obicei. Charlie, ești aici? Am suflat nimic. Charlie, ești aici? Oare așa se vede? Nu cred. Deci nu este. Nu vrea să ne răspundă. Bun. Și dacă nu vrea, nu vrea. Charlie. Voi fi cel mai bun YouTuber. În ghilimele, clar. Deci voi fi. Yes! Fii cel mai bun YouTuber. Te iubesc, Charlie. Să încercăm așa. Charlie. Va mai fi școală?